o zi de curaj sau de idei aventuroase. Oricum, luna în Berbec accentuează spiritul de independență și de inovație chiar. Așa că e bine să încercăm chiar lucruri noi sau să facem ceva ce n-am mai făcut sau să gândim într-un fel în care nu am fost obișnuiți până acum. Berbecii au o zi grozavă, dar nu pentru familie. Sunt cumva pe cont propriu și își văd mai mult de ei sau de prieteni. Sau sunt atenți și foarte atenți la ce se întâmplă în mediul, ce se discută, ce se vehiculează, ce face unul, ce face altul. Deci le e mai bine între prieteni decât acasă, chiar fug de treburile casnice. În schimb, pot fi foarte productivi în aceste întâlniri pentru că știu să recolteze informații, idei și cumva să se motiveze prin ele, să-și dea elan, avânt, încredere și să facă ce și-au propus. Taurii au o zi în care trebuie să fie foarte atenți cum își gestionează energia. Da, luna în Berbec dă energie, numai că în cazul taurilor e folosită mai mult în interior, ca și când cheful, mobilizarea sunt orientate către sănătate, către îngrijire, către punerea lucrurilor lor în ordine. Se amestecă mai puțin cu altă lume, în schimb apelează sau pot apela la diverse servicii pentru ca ei să se simtă bine și să fie în formă. O zi bună pentru sănătate și pentru îngrijire. Pentru gemeni, ziua este aducătoare de vorbe multe, pe care le aude la toată lumea. Poate chiar își risipesc prea multă atenție în ce zice unul, ce zice altul. Unii se consultă, vor să știe dacă sunt aprobați, dacă sunt bârfiți, alții pur și simplu cască gură la tot felul de povești. Unele sunt nerelevante, pierd mai multă energie, poate nu le strică ziua, dar nici nu le aduce ceva în plus. Așa că trebuie să fii un pic mai atenți cu cine petrec astăzi, pe cine lasă să le invadeze spațiul, dar și ce idei noi au. Pentru că dacă umblă prea mult în capul altora, ascultă prea mult ideile altora, nu mai au timp de ale lor. Pentru raci, ziua este aducătoare de mari planuri și mari acțiuni. Nu toate acțiunile li se potrivesc, trebuie să aleagă, să discearnă ce trebuie să facă și ce nu, ce e pentru ei și ce nu. Și chiar dacă sunt săritori, doresc să ajute, nu e cazul să se bage, să-și asume responsabilitățile altuia, chiar dacă le vine să sprijine pentru a se rezolva mai repede lucrurile. Deci, mai mult discernământ, unde e cazul să-și bage nasul. Pentru lei, ziua este aducătoare de chef, de a ieși puțin din spațiul obișnuit, atât mental cât și geografic. Drumuri, călătorii, excursii, dacă și vremea permite. Deci ar avea chef de ceva mobilitate. Însă trebuie să fie un pic mai atenți și mai prudenți la drum. Neînțelegerea dintre Lună și Jupiter spune că drumurile imprudente, insuficient calculate sau fără informații adecvate poate nu sunt cele mai potrivite acum. Discuții și cu persoane care n-au vorbit de mult sau din străinătate, vești surprinzătoare, dar nu negativ. Fecioarele. Iată una din acele zile în care fecioarele simt nevoia să-și crească tonusul, curajul și încrederea în propriile lor forțe. Le-ar prinde bine o persoană cu heirup sau cu hai că poți, dar dacă nu există această persoană, trebuie să-și înfrunte mai cu curaj și lucrurile bune și lucrurile rele, și eșecurile, și ce au reușit și ce n-au reușit până acum. Adică să fie mai bărbate în a înfrunta riscurile. Și asta nu înseamnă să nu meargă mai departe. Ba, dimpotrivă, își fac curaj și le va prinde bine și zilele următoare. Balanțele. Atenție la relațiile personale. Nevoia de dreptate și adevăr le poate face să someze pe cineva, să spună ce gândește, ce simte, ce vrea, de ce a făcut, cum a făcut. Și cei din jur pot simți presiune pusă pe ei. Unii au chef, alții nu au chef să răspundă. Unii au curajul să stea bosunflați în fața balanțelor, să le dea cu tifla, să le dea peste nas. Pot să fie nemulțumite de faptul că la insistențele lor, așa drepte cum sunt, și dorind ele să discute pe față, nu toată lumea vrea să facă asta acum. Iar unii au curajul să spună nu. Trebuie să înfrunte și un refuz din partea celorlalți. Scorpionii sunt puși pe muncă, au ceva de lucru, nu prea au chef, dar parcă sunt nevoiți, și spun, dacă nu o fac acum e jale, deci trebuie să mă ocup de treaba asta. Poate nu e atât în folosul lor, cât fac un serviciu pentru alții, pentru că au promis și își dau seama că o promisiune te angajează, te leagă. E posibil să fie așa. Mai ales dacă e vorba de drumuri sau de ceva pentru care se dau peste cap. Și dacă e pentru că au promis și pentru altul, deci nu neapărat în folosul lor, atunci e cam jale. E bine să fie atenți la sănătate și să-ți creezi o stare bună, mai ales dacă fac ceva ce nu prea au chef, asta ca să nu somatizeze.
Pentru săgetători, ziua este aducătoare de chef, de distracție și de aventură, nu prea au cu cine. Deci dacă încearcă să împărtășească o bucurie cu cineva, nu prea au sentimentul că celălalt e pe aceeași lungime de undă sau poate ei nu știu să ia persoana respectivă. În tot cazul, distracția de unii singuri parcă e mai bine pentru săgetători și poate că unii chiar asta fac, adică se decuplează așa de la diverse obligații și zic, știi ceva, timp și pentru mine. Au chef de aventură, adică să încerce cumva ceva nou și da, s-ar putea să le iasă. Pentru Capricorn este o zi cu focus pe viață personală. Viață personală poate să însemne eu cu mine. Viață personală poate să însemne eu cu ai mei și casa mea. Depinde de Capricorn. În tot cazul, au atenția pentru cămin și casă, mai ales pentru partener, ori să nu fie deranjați și vor să-și creeze spațiul lor, ori ei împreună cu partenerul, dar trebuie să citească stările partenerului ca să poată să știe cum să ajungă la partener. Pentru vărsători, ziua este aducătoare de idei, muncă intelectuală, dinamism intelectual. Unii vor să iasă dintr-o încercuire și spun, trebuie să inventez o soluție, trebuie să existe undeva în univers și eu trebuie să o găsesc sau să o inventez. O soluție la o problemă profesională, mai curând legală, juridică, ce ține de munca lor. Astfel încât să îi coste mai puțin anumite încadrări legale și juridice. Și la asta reflectează cam toată ziua. Un spirit așa de rebel, de independent. Da, de ce nu se poate și mai simplu și mai ușor? Găsesc eu o soluție. Și da, au toate șansele să o găsească. Peștii sunt foarte economi. Tendința este de a cheltui compulsiv și bani și energie și timp. Adică se înflăcărează așa pentru ceva. Poate fi și pentru activitate nouă, un hobby. Dar să nu se risipească, adică să o ia mai încet. Da, sunt foarte exaltați, foarte entuziaști, foarte încântați, mamă, ce o să-mi iasă. Dar fără să consume ei energie, adică sunt și soluții care pot fi găsite folosind niște energii mai subtile, așa cum le stă lor bine. Deci fără cheltuiele, asta vreau să zic.